mi s-a desuflat roata. Da să sun mecanicul. Alo! Alo, bună seara! Bună seara! Am și eu nevoie de un service auto, că sunt aici la Gosner și nu mai îmi pornește mașina, că mi-e desumflată roata. Mă puteți ajuta? Da, sigur, cum să nu. Trimiteți-mi, vă rog, adresa și Păi, imediat. Eu mă aflu acum în Gosner. Vă rog, vă aștept. Pe strada Gării, numărul 13. Aproape, da. Mă vedeți că am un E46 tunat rău. Bun. Venim. Mulțumesc, seară faină. Seară faină. Bă, trezește-te! Avem treabă. La Gosner, în Câmpia. Ia și o armă să nu te... Ha, bă, pornește-te! Ce-ai făcut, bă? S-a Făcut pană. ziua azi, noapte am făcut. S-a făcut pana aici, roata față. Rota față! Stânga mai exact. Dar acum am înțeles că vă și grăbiți, așa-i? Da, că trebuie să mănânce și copiii. Stai să sun pe mortul ăsta. Da, mă! Avelo Bartalo, sau Cheres. Bă, hai și tu cu mașina de schimb, că mortul ăsta se grăbește. Bine, am o pornesc și eu. No, ne auzim. Am o... Auzi, mă, că îi trebuie schimb. Mașină de schimb. Da, Bine. să futurăm. Bine. Ce e aici? Da, dă cheile și așa. Deci, dacă cumva vi se strică mașina pe câmp, sau noaptea, sau vineri, sâmbătă, duminică, la orice oră, noi, Vulcanizări Mobilă Turda, venim să vă dăm schimb de mașină, dacă în caz că vă grăbiți, și să vă și reparăm mașina pe loc, cu duba. Deci, în caz de orice, noi suntem soluția. Mănâncă doar salată și ciocolată. Am o brunetă cu fițe, arată bestială în